Slavă lui Dumnezeu stă în ascultarea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cum am mai spus, este un subiect foarte vast, cum să primim instrucțiuni specifice de la Dumnezeu, dar am vrut să-ți dau anumite elemente, dar e foarte vast. De exemplu, nu am vorbit în detaliu, de exemplu, de diverse căi care Dumnezeu folosește pentru a da instrucțiuni specifice. Numai asta e deja foarte mult. Dar studiem viața lui Samson, așa că probabil săptămâna viitoare o să continuăm să vedem ce se întâmplă în viața acestui om care a primit instrucțiuni specifice, care au făcut din el un om deosebit. Dar vreau să mai citesc, poate azi, mâine, câteva texte care ne arată, ne dă direcție cum putem primi instrucțiuni specifice din partea lui Dumnezeu. În Luca 2:25 citesc: și iată că în Ierusalim era un om numit Simeon. Omul acesta ducea o viață sfântă și era cu frică de Dumnezeu. El aștepta mântuirea lui Israel și Duhul Sfânt era peste el. Apoi la versetul 36 zice: mai era acolo și o prorociță Ana, fața lui Fanuel, din semințirea lui Asher. Era foarte înaintată în vârstă. Versetul 37: rămasă văduvă și fiind în vârsta de 84 de ani, Ana nu se departa de templu și zi și noapte slujea lui Dumnezeu cu post și rugăciuni. Ea se spune locul ei unde era templu, totdeauna, zi și noapte. Simeon nu era neapărat fizic, zi și noapte la templu, dar zi și noapte era într-o locație spirituală numit. Omul acesta duce o viață sfântă și era cu frică de Domnul, de Dumnezeu, aștepta mântuirea lui Israel și Duhul Sfânt era peste el. Duhul Sfânt îl înștiințase că nu va muri înainte ca să vadă pe Hristosul Domnului. Deja a primit această revelație foarte specifică. Tu nu vei muri până nu vei vedea pe Hristos. Dar de ce? El aștepta mântuirea lui Israel. Un om cu frică de Dumnezeu. Și Duhul Sfânt era peste el. El a venit în templu mânat de Duhul. Și aici un lucru important pentru noi în Noul Testament. Dacă vrem să primim instrucțiuni specifice din partea lui Dumnezeu, trebuie să avem grijă de cum ne raportăm la Duhul Sfânt. Când zic cum ne raportăm, adică care este teologia noastră, modul cum gândim, rolul lui și acțiunea lui, atitudinea noastră față de el, da, e foarte important. Pentru că Dumnezeu comunică și prin Duhul Său, mai ales în, cum să zic, în această perioadă a nou legământului, da? Chiar în Apocalipsa zice foarte clar: cine are urechi să aude ce zice Duhul bisericilor. Dar pentru asta trebuie să avem anumite urechi. Iată un om care, frica de Dumnezeu, duce o viață sfântă, dar fiindcă Duhul Sfânt era peste el, primea știință, instrucțiuni specifice. Nu vei muri până vei vedea pe Hristos. Când Hristos s-a născut, a primit informații, a fost mânat de Duh, s-a dus chiar în ziua când părinții au adus pe Domnul Iisus la templu. Și a rostit anumite cuvinte.
tot plin de înțelepciune. Deci, dacă ești un copil al lui Dumnezeu în nou legământ și nu tu, hai să reformulez. Hai să vorbesc la persoana a treia, să fie mai bine. Dacă un copil al lui Dumnezeu din nou legământ, în locul să se poziționeze unde Dumnezeu descoperă și comunică, se poziționează într-un loc care se numește, hai să găsesc un text, Faptele Apostolilor 19, versetul 1. Pe când era Apollo în Corint, Pavel, după ce a trecut prin ținuturile de sus ale Asiei, a ajuns la Efez. Aici a întâlnit pe câțiva ucenici și le-a zis: ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? Eu a răspuns: nici n-am auzit măcar că a fost dat un Duh Sfânt. Ok. Deci acești ucenici erau poziționați într-un loc unde unele lucruri nu puteau să le audă, nu puteau să le primească, pentru că ei erau într-un loc unde Duhul Sfânt nu exista. În mintea lor, în conștiința lor. N-au auzit. Ok, nu era vina lor. Dar observ că există copiii Dumnezeu care cred în Dumnezeu, Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt, au auzit de El, dar trăiesc exact ca și acești ucenici. Ca și cum nu există. Știu de El teoretic, pot spune versete biblice despre El, dar efectiv nu-L cunosc și trăiesc ca și cum nu există. Când ești într-o astfel de poziție, nu ești poziționat bine. Pentru că unele lucruri, tocmai prin Duhul lui, Dumnezeu ți le va comunica. Și unele lucruri le cerem, le rugăm: Doamne, vorbește-mi, Doamne, nu știu ce, Doamne, nu știu ce. Dar relația noastră, părtășia noastră cu Duhul lui este zero. Sau aproape zero. În acel context, nu e de mirare că rămânem în întuneric și fără răspuns vis-a-vis de unele lucruri care le întrebăm și așteptăm răspunsuri specifice. De ce? Am vorbit despre canalele prin care Dumnezeu vorbește. Când canalul prin care Dumnezeu alege să-ți vorbească la tine este închis, nu e că Dumnezeu nu vorbește, dar tu nu-ți dai seama că a vorbit. Mă întorc la exemplu cu cutia poștală și e-mail. Și că asta este real. Primul e-mail care l-am folosit, zic că mi-am făcut o e-mail așa, nu-l mai folosesc, nici nu mai am acces la el. Dar o perioadă l-am folosit. Am folosit câțiva și apoi nu l-am mai folosit. Sunt persoane care au continuat să-mi scrie pe acel e-mail. Scuze. Dar eu nu știu. Din partea mea, canalul este închis. Dar din partea lor, ei pot trimite mai departe e-mail la această adresă. De unde știu că apoi câțiva, când cei cu care am mai putut vorbi la telefon, pe ți-am mai scris, n-am mai răspuns. Zic: nu mai scrie la adresa respectivă. Am acum adresa asta. M-am dat seama că unii mi-au scris acolo, nici n-am știut de ce. Canalul era deschis din partea lor.
dar din partea mea închis. Duhul lui Dumnezeu a venit în viața noastră, nu doar să reînnoiască Duhul nostru, dar are anumite lucruri să ne transmite. Domnul Iisus e foarte clar. Iar când va veni, va călăuzi în tot adevărul. Și alte texte care vorbesc despre asta. Păi, dacă noi, acest canal este închis, păi nu crezi că sunt anumite lucruri care, în anumite împrejurări, aveai nevoie de ele, dar nu l-ai primit, pentru că trebuia să vină prin comunicarea Duhului Dumnezeu. Te las să meditezi la asta. Mai sunt multe lucruri de spus, dar nu vreau să fiu lung. Meditează la asta și Dumnezeu să ne dea înțelepciune să luăm exemplul lui Simeon sau alții care au avut o poziționare și o abordare foarte corectă și după voia și placul lui Dumnezeu când era vorba de Duhul lui Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvânteze.